Salutare toată lumea, Mario. Azi un joc nou, CS Racing. Am făcut eu câteva modificări, am cumpărat o mașină și așa. O să vedeți și voi jocul. Acum se încarcă. A intrat deja. Gata. Iar a apărut un... Mă enervează chestia. Așa, next. Intră. Ok. Asta e mașina mea. Mini Cooper. Hai să ne băgăm pe un... Să-mi spuneți în comentarii dacă e prea tare muzica sau nu, să dăm mai încet. Pe mine nu se aude tare. Am dat să mai încet, așa mai bine. Wow! Ce lag îmi face! Aoleu, face așa că am lag. Păi nu mai au. Pierdut de lag. Nu știu de ce am lag la joc, dar în fine mă băg pe loc. Nu, am câțiva bani. Așa. Ziua. Gata, am primit încă niște bănuți. La upgrade. Gripul mi-l scade, frate. Hai totul să văd. Așa. Da, nu mai am ce să mai iau. Am doar mini Cooper-ul care... dar ce lag în mine are. În fine, hai să dăm next. Păi, cam atât a fost. Hai să... Hai că e easy. Hai să ne băgăm. Să batem pe ăsta. Go race. Cu Luther mă bate. Luther cu Luther. Așa. Așa, hai să începem. Îmi place muzica. El are un Audi, da, Audi. Audi am unul. Aoleu! Hai că... Hai că-l iau! Hai că-l iau pe fraier! Mă că e scurița! Este, bă! E, mă, l-am bătut, mă, pe fraier, e! Nu, acum.
Doamne, l-am bătut pe ăsta, mă. Doamne, cât bani am. Și tot nu puteam să-l bag, că era așa de greu de bătut că când mergeam nu aveam. Ha-ha! Acum e trist. Acum e supărat. Păi, dacă am asta a fost cu episodul de astăzi, nu uitați să dați un like și un comment. Și dacă vreți să vedem serie, wow, telemetrat. Ai văzut? Da, dacă vă întrebați ce le păstrez de alea, acolo o să-mi fie de folos. Am mai da, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Nu uitați să lăsați un like și ne auzim în viitoare.